Bă, nici măcar un lei bun nu bagă în el, mă. De asemenea, un debutant în această clasă 125, cu 30 aduci. Leonard de la Satu Mare, numărul 22, Moraș. Cu numărul 6, Moraș, Nica Mihăiță Mica de la Baia Mare. Este o clasă foarte puternică. Rugăm spectatorii și copiii de pe partea dreaptă să nu stea nimeni. Roli! Să nu mă lăsați pe spate că nu vezi fotarul. La scaun. Deci fă dos. Mă rugăm să nu dați această parte pentru că vin pe exterior foarte mult, nici la interior acolo. Pasă multă. Aveți o tură de formare, repet, o tură de formare și 10 ture. O tură de formare și 10 ture. Ca 9 sau ca 9 ce? Eu te dai ca hai, eu Fii atent aici, la bobiță. La votul comun s-a produs acceul, după aia n-a până tot să-i facă mult. Care? Eu nu vreau să mai tare cu 10, eu un luptă, de la Italia. De la Italia, de la Italia. Și l-am luat și în preț de 400 de euro, dacă am înțeles la Lica. Eu l-am luat de la Sufianul, de la Lustosan, și Lustosan l-a cumpărat de Sufian, l-a luat de la Italian, ca să bătuție, de ce ai? Nu știu atâta. Așa, când am luat, 50 de bureți, așa mi l-o dat, bă. Păi spui cu inima, să nu bat. Bă, așa mi-i la mine runeți mâna. Și când l-am pus, și spai pe ei, să știa că ai să iei motorul aici, că e trasionat. Păi da, dar l-au pierdut, am zis. Nu mai Nu mai. Stai bine cu bacul O clasă foarte puternică, dezvoltă viteze foarte, foarte mari. Vă rugăm din partea stângă, vă rugăm, domnul Crețu, vă rugăm, nu vedem piloții când vin. Vă rugăm mult de tot. Luptă superbă între campioni naționali de Rusu Iulian. Vă rugăm copiii de jos după stâlpi. Nu stați acolo. Pentru voi e valabil. Nu mergeți sus pe deal. Haide, rog frumos.
Domnul George, sunt viteze foarte mari, sunt 5 metri mai departe. Este un spectacol frumos. Și pe dumneavoastră, vă rugăm frumos, nu mai circulați pe stradă. Multă frumoasă în viața de zi cu zi, sunt prieteni foarte, foarte buni, atât Iulian cât și Toto. Adrian Todoran, din casting Sălaj. Numărul 99, Todoran din casting Sălaj, Dino Tamaș. Aia da, ține mai mult. Antrenament, la fiecare antrenament, este artă. Este medalul ăla, nu mă băga benzină. Poate că prin ce s-a adică din ăla. Factorii de 20. Da, poate acolo.